Salut! Sunt Jean Blogoi. Astăzi o să vorbim despre seria de lumini Compact de la Nonlight. În materialul de astăzi descoperim împreună o serie de lumini folosită din ce în ce mai mult în industria de podcasting și nu numai. Am ales să vă povestesc despre două panouri, Nonlight Compact 40 și Nonlight Compact 68B, pe care utilizatorii le pot folosi în spații și încăperi limitate, fără a mai fi nevoie de o lumină cu putere mare care necesită softbox sau o difuzie ce ocupă ceva mai mult spațiu. În urmă cu aproape un an, mi-am cumpărat pentru biroul de unde fac uneori sesiuni de live sau review-urile pe care le vedeți, un panou de lumină Nonlight Compact 40. Este mult mai mic în realitate față de cât vă imaginați. Suprafața difuzată care acoperă LED-urile, ce nu se văd nici când lumina este la 1%, măsoară la prima vedere cât o coală de hârtie A4. Vă dau un mic hint. Numele conține puterea de consum a LED-urilor pe care o are fiecare panou. În cazul de față avem 40 de W. Personal, pot spune despre acest panou că este mic, bine construit și puternic. Da, este foarte puternic, acoperind fără probleme o suprafață de 6-7 metri pătrați cu un subiect principal. Lumina generată este curată, fără flicker, la o temperatură constantă de 5600 grade Kelvin. Îmi place că, indiferent de valoarea dimmerului, panoul își păstrează culoarea. Generează la putere maximă 3344 de lumeni. Compact 40 este un panou solid și în același timp foarte ușor și subțire. Se poate fixa pe grilă sau pe un stativ de lumină, utilizatorul având la dispoziție o frecție de control ce poate bloca sau debloca foarte repede panoul în diverse unghiuri de lucru. Eu l-am folosit pentru aplicații de live sau la filmări de testimoniale, unde sunetul este foarte important pentru producție. Da, răcirea este pasivă și nu scoate niciun zgomot. Este foarte important să știi că poți avea o lumină foarte soft la îndemână, subțire, ușoară, puternică și care nu are un sistem de ventilație activ. Pe spate este dispus comutatorul de on-off și dimmerul de control al fluxului luminos. Perioada de garanție a produsului este de 2 ani și poate fi extins prin înscriere pe site-ul oficial al producătorului până la 3 ani. Compact 40 este ideal atât pentru cei care își încep cariera de YouTuber sau vlogger, cât și pentru cei care au studiouri mici de producție, unde spațiul este foarte important, dar lumina trebuie să fie de mici dimensiuni, puternică și soft. Acum vorbim despre fratele mai mare, Compact 68B. Puterea de 68W LED este nivelul următor. Bicolor, bine construit, silențios, oferind un maxim de 5684 de lumeni. Pe spate avem dispuse dimmerele de control pentru intensitatea luminii, de la 0 la 100% și ajustarea temperaturii de culare, începând cu 3200 grade Kelvin până la 5600 grade Kelvin. Cu un design compact și ergonomic, păstrează linia slim ce caracterizează seria Compact de la Nonlight. Este o alegere ideală pentru producțiile de studio sau în condițiile în care avem nevoie de o precizie foarte bună a culorilor, să controlăm din dimmer intensitatea fluxului luminos, iar difuzia pentru modelarea luminii să nu ocupe spațiu inutil în locație. Panoul nu oferă flicker, acest detaliu făcând diferența raportat la calitate-preț cu alți producători care nu oferă o lumină continuă de modelare la un cost eficient. Compact 68B, ca toate panourile slim din seria Nonlight, poate fi montat cu ușurință pe orice stativ sau grilă de lumini. Prinderea ne oferă libertatea de a fixa panoul în unghiuri favorabile condițiilor de filmare. Răcirea pasivă este în continuare un punct foarte care caracterizează seria Compact de la Nonlight. Fluxul luminos, indiferent de temperatura Kelvin la care este folosit, rămâne stabil, soft și se așează fără umbre dure pe suprafețele pe care le filmăm. Nonlight a prevăzut toate panourile din seria Compact cu fileți de 1x4 pentru ca utilizatorii să poată atașa accesorii dedicate acestor lumini LED. Deja se conturează o concluzie legată de aceste surse de lumină. Sunt slim, produc o lumină excelentă, avem variante Daylight și Bicolor, se pot controla ușor și le putem monta în orice tip de setup. Pentru soluțiile de interior, videografii de eveniment le pot utiliza, economisind spațiul dedicat unui posibil softbox, iar lumina generată este puternică și moale. Clar, acestea pot fi folosite într-o gamă largă de aplicații, începând de la studiouri de podcast, producții de content video, producții corporate sau televiziune. Produsele Nonlight le găsiți la distribuitorul autorizat din România, compania Westbuy. Vă mulțumesc pentru atenția acordată. Dacă doriți să fiți la curent cu noutățile, nu ezitați să dați subscribe canalului nostru de YouTube
sau să ne urmăriți pe rețele de social media. La revedere!